Bună ziua tuturor! Aș dori să începem festivitatea de premiere a claselor a 8-a și tot în cadrul acestei premieri se va desfășura și predarea cheii către clasele a 7-a. Știu că sunteți emoționați, am intrat prin clase pe la absolvenții de clasa 8-a. Cred că suntem cu toții emoționați, dar cum v-am spus și în clasă, cred că ar trebui să transformăm emoțiile acestea în emoții pozitive. Pentru că noi avem un cor al școlii și pentru că trebuie să spun cu mândrie că acest cor al școlii a luat locul întâi la un concurs de profil care a fost organizat la liceul Ion Vidu din Timișoara, o să invit pe copiii care fac parte din corul de copii să vină aici lângă formația noastră. Cine este în corul de copii și a registrat și imnul școlii, îi invit să vină aici lângă Maria. Haideți cu curaj, haideți. Nu vă fie... Repet, acest imn al școlii a fost premiat la liceul de muzică Ion Vidu din Timișoara. Am obținut locul întâi pentru interpretare și pentru creație. Sunt convins că și ei au emoții, așa că aș vrea să-i aplaudăm până ne strângem, să-i aplaudăm și să-i încurajăm, pentru că merită, într-adevăr, avem copii care sunt talentați pe toate palierele, atât în muzică, cât și în sport. Și aș dori să îi ascultăm cu atenție. În acest timp, pentru că noi cu toții cunoaștem imnul școlii, aș vrea să nu-i lăsăm singuri, pentru că au și emoții, și aș vrea să cântăm cu toți copiii școlii imnul școlii. Puteți începe. Mulțumim foarte mult! Deci am avut dreptate când am spus că avem cei mai talentați copii și cred că au meritat și premiul întâi pe care l-au luat la concursul de care vă spuneam mai devreme. Mulțumim copiilor, felicitări în același timp și pentru că este momentul potrivit pentru a cânta Gaudeamus, îi invit pe absolvenții claselor a 8-a să se ridice în picioare și să cânte Gaudeamus. Știu că l-ați repetat, știu că îl cunoașteți, acum este momentul să-l audă toată lumea, așa că vă rog să cântați cât puteți mai departe.
Bravo! Felicitări! Foarte frumos ați cântat, într-adevăr. În continuare, aș dori să fim atenți, pentru că fiecare dintre voi veți trece prin momentele acestea și aș vrea să fim răbdători. Știu că este cald, știu că suntem cu toții în soare, dar eu zic că ar trebui să ne bucurăm că avem soare, că avem parte de soare și că nu plouă și putem să ne desfășurăm această festivitate în cele mai bune condiții. Și aș vrea să fim atenți în momentele care urmează, și anume premierea claselor a 8-a. Îi voi da cuvântul doamnei diriginte de la clasa a 8-a, Camelia Roman, care va prezenta premierea clasei a 8-a. Dragi elevi, stimați părinți, astăzi e un moment plin de emoție, un capitol care se încheie și totodată o ușă care se deschide spre un viitor necunoscut, dar plin de promisiuni. Astăzi, într-o zi specială pentru voi toți absolvenții claselor a 8-a, vă îndemnăm să nu vă fie frică să visați, chiar și atunci când totul pare greu, să nu renunțați niciodată la pasiunile voastre și la cine sunteți cu adevărat. Vreau să mulțumesc tuturor elevilor, absolvenții ai claselor a 8-a, dar în special absolvenților clasei a 8-a, pentru un parcurs deosebit, minunat, pe care l-au avut în acești 4 ani. Le sunt recunoscătoare că mi-au fost elevi și îi felicit pentru tot ceea ce au realizat, pentru tot efortul și munca pe care au depus-o și le urez să aibă încredere în ei, să meargă cu fruntea sus și cu inima deschisă, să nu vă fie teamă, să fiți buni, corecți și autentici. Noi credem în voi, astăzi, mâine și mereu. Felicitări, dragi absolvenți! Și acum, pentru că și momentul premierii se apropie, o să încep cu 2 premii speciale către 2 elevi care au reușit să încheie gimnaziul cu media 10 pe toți cei 4 ani. Și pe lângă faptul că li se acordă premiul întâi anul acesta, le-am pregătit și o diplomă de excelență ca și șef de promoție ai absolvirii gimnaziului. Bucur Georgiana, premiul întâi și diploma de excelență. Felicitări, Georgiana! Felicitări! Tot premiul întâi cu media 10 anul acesta, dar și diploma de excelență ca și șef de promoție cu media 10 pentru toți cei 4 ani, Iorgovan Darius. Felicitări!
Se acordă acum premiul al doilea lui Lazar Bogdan Alexandru. Felicitări! Tot premiul al doilea, cu aceeași medie, 9,94, Mezman Selena. Felicitări! Premiul al doilea se acordă și elevei Toader Amalia Gabriela. Felicitări, Amalia! Premiul al doilea, Tonenchi Luca Grigore. Felicitări, Luca! Felicitări, Luca! Ai susținători! Și încă un premiu al doilea se acordă elevei Tiseru Andrada. Felicitări! Premiul al treilea acum. Premiul al treilea se acordă elevei Stremciuc Andreea. Bravo, Andreea! Premiul al treilea se acordă elevului State Bogdan Andrei. Felicitări, Bogdan! Premiul al treilea se acordă elevei Mărăscu Alexandra. Felicitări! Tot premiul al treilea și tot cu media 9,83 se acordă elevului Jurjoni Rareș. Felicitări, Rareș! Premiul al treilea se acordă și elevei Mateiescu Daria. Felicitări! Și acum mențiuni. Mențiuni am acordat elevilor între 9,50 și media 9. Mențiune 1 se acordă elevei Curcă Timea. Tot mențiune se acordă elevului Cuza Mihai. Felicitări! Mențiune se acordă elevului Drăghicescu Nicolas. Mențiune se acordă și elevei Ianculescu Lavinia.
Tot mențiune elevei Jivan Ariana, felicitări! Mențiune se acordă și elevei Craia Timea, felicitări! Mențiune se acordă elevului Sabău Ovidiu. Tot mențiune elevului Căldăraș Armando. Mențiune elevei Lugojan Anemarie. Felicitări tuturor elevilor, felicitări tuturor absolvenților, Brânda Antonia, Toma Dariana, Pruna Antonia, Stoia Andrei, aș dori acum să mă acord câteva diplome pentru participările la concursuri și olimpiade și nu doar participări, ci și premiile obținute de către elevii din clasa 8-a. Și o să încep cu două premii la limba engleză. Se acordă premiul întâi elevului Tonenchi Luca pentru rezultate obținute la etapa locală a Olimpiadei de limba engleză. Stai puțin, Luca. De asemenea, se acordă premiul al treilea pentru rezultatele la Olimpiada de limba engleză, etapa județeană. Felicitări! Doamna profesoară de limba română m-a rugat să transmit și premiile de la alte concursuri și olimpiade de limba română și o să încep așa. Concurs Național Comunicare, Ortografie, premiul 2, Bucur Georgiana. Felicitări! Georgiana mai are și diplomă de merit pentru competență și performanță la limba și literatura română, premiul 1. Felicitări! Premiul al treilea pentru competență și performanță la limba și literatura română, elevei Curcă Timea, concursul național Comper. Tot premiul al treilea, elevei Mateiescu Daria, pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper și mențiune pentru etapa a doua a concursului. Felicitări! Premiul al treilea se acordă elevei Mărăscu Alexandra pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper. Felicitări! Premiul al treilea la concursul național Comunicare Ortografie se acordă elevei Mezman Selena. Felicitări! Tot premiul al treilea, elevei Mezman Selena, pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper. Premiul al treilea, pentru rezultatul obținut la etapa a doua a concursului Comper. Felicitări! Premiul al doilea, la concursul național Comunicare și Ortografie,
se acordă elevului Iorgovan Darius. Tot premiul al treilea se acordă elevului Iorgovan Darius pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper. Premiul al doilea pentru rezultatul obținut la etapa a 2 a concursului Comper. Felicitări! Mențiune se acordă elevei Toader Amalia pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper. Și tot elevei Toader Amalia se acordă premiul al treilea pentru rezultatul obținut la etapa a 2 a concursului Comper. Felicitări! Premiul întâi se acordă elevului Tonenchi Luca pentru rezultatul obținut la concursul județean învățarea prin dictare. Felicitări și Luca, mai stai că mai ai. Premiul al doilea, Tonenchi Luca, pentru participarea la concursul național Comunicare și Ortografie. Premiul al treilea, pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper. Și nu în ultimul rând, premiul al treilea, Tonenchi Luca, pentru rezultatul obținut la etapa a 2 a concursului Comper. Felicitări, Luca! Ce să facem? Dacă avem foarte multe premii și avem copii extraordinari, durează premiera. Este un lucru foarte bun pentru că durează premiera, adică avem ce să premiem. O să invit pe toți copiii de la clasa a 8-a, pe toți absolvenții să vină aici să facem o poză și în același timp părinții pot să vină mai de aproape să facă o poză cu toți copiii. Nu în ultimul rând, aș vrea să menționez și să le mulțumesc elevilor din clasa 8-a pentru toate acțiunile de voluntariat pe care le-au făcut pe parcursul acestor ani și implicarea lor cu multă răbdare și dăruință în toate activitățile școlii, în cele pe care sau în care i-am solicitat. Mulțumesc! O să-i dau cuvântul doamnei diriginte de la clasa a 8-a B, doamna Alexandra Tonenchi, să premieze copiii de la clasa a 8-a B. Vă rog, doamna dirigintă. Mulțumesc! Dragi elevi, stimați părinți, astăzi se încheie un capitol important. După 4 ani de muncă, emoție, provocări, teste, suntem aici astăzi pentru a vă celebra pe voi și pentru a vă spune tuturor un mare bravo. V-ați maturizat frumos, ați crescut, nu doar cu ani, ci și ca oameni buni. Sunt mândră de voi și recunoscătoare că am fost alături de voi în acești 4 ani. Mulțumesc părinților pentru sprijinul constant acordat și colegilor mei pentru răbdare și dedicare. Vă doresc tuturor un drum presărat cu alegeri bune, oameni frumoși și multe împliniri. Iar acum, la final de an școlar, vom acorda premiile pentru rezultatele la învățătură din clasa 8-a B. Vom începe cu premiul întâi, cu media 10, Dina Adrian Gabriel. Felicitări! Tot premiul întâi, tot cu media 10, Lucaci David Răzvan. Felicitări! Premiul întâi, cu media 10,
Trușconiu Patricia Ștefania Irina. Felicitări! Premiul al doilea, Marcu Alicia Cristina, cu media 9,94. Felicitări! Premiul al doilea, Păun Mădălina Cristiana, media 9,94. Felicitări! Tot premiul al doilea, Ianoș Larisa Andreea, media 9,94. Felicitări! A căzut, nu nimic. Premiul al treilea, Cut Gabriela, media 9,89. Felicitări! Premiul al treilea, Hereni Iasmina Luana, cu media 9,89. Felicitări! Premiul al treilea, cu 9,83, Căplescu Raluca Nicoleta. Felicitări! Tot premiul al treilea, Frank Sarmaia Patricia, cu media 9,67. Felicitări, Maia! Vom trece acum la mențiuni care au fost acordate între media 9,50 și 9. Boca George Andrei, mențiune. Mențiune, Rusta Crealuca Ștefana, media 9 și 17. Felicitări! Cu media 9 și 11, tot mențiune, Grecu Dragoș Ionuț. Felicitări! Cu media 9, mențiune, Ghencioiu Alvin Marian. Felicitări! De asemenea, aș mai vrea să înmânez diplomele pentru rezultatele la concursurile școlare. Se acordă mențiune elevei Frank Sarmaia Patricia pentru Olimpiada Națională de Limba Engleză, etapa locală. Maia. Și tot pentru rezultatele obținute la etapa locală a Olimpiadei de Limba Engleză, Lucaci David Răzvan, mențiune. Aș dori să acord și diplomele de voluntar pentru implicarea, ajutorul și timpul oferit în activitățile de voluntariat desfășurate în școala noastră. Prima diplomă de voluntar, Ianoș Larisa. Trușconiu Patricia.
Grecu Ionuț, Dina Adrian, Boca George, Jucșor Călin, felicitări, Ghencioiu Alvin, Marcu Alicia, Cut Gabriela, felicitări! Iar acum, din partea doamnei de română, vom acorda următoarele diplome. Diploma de merit pentru competență la limba română, mențiune, elevei Căplescu Raluca, etapa 1 a concursului Comper. Și tot Căplescu Raluca, premiul 3 pentru etapa a doua la concursul Comper limba română. Felicitări! Mențiune elevei Hereni Iasmina pentru rezultatul la etapa 1 a concursului Comper. Felicitări! Mențiune elevei Hrenk Sarmaia pentru rezultatul obținut la etapa 1 a concursului Comper. Bravo! Și tot Maia, premiul 3 la concursul național Comunicare, Ortografie, clasele 5-8. Felicitări! Premiul 3 la concursul național Comunicare, Ortografie, Păun Mădălina. Și tot Păun Mădălina, mențiune la etapa 1 a concursului Comper. Și tot Mădălina, premiul 3 pentru etapa a doua a concursului Comper. Felicitări tuturor și mult succes! Mulțumesc! Doamne diriginte, Borj Edith. Mulțumesc! Kedves gyerekek, ma lezárul egy fontos fejezet az életetekben, és a mi közös történetünk is. Ez az a pillanat, amikor a szívünk tele van örömmel, de egy kis szomorúsággal is, hiszen elengedni valakit sosem könnyű. 4 év, ez nem csak egy szám, ez egy egész élet, legalábbis eddig. Néha úgy éreztétek, hogy az iskola egy végtelen sorozat, mint egy matematikai halmaz, melynek se eleje, se vége. De ma végre elmondhatjuk, elértük a zárójelet. Sőt, ha nagyon matematikusan akarunk lenni, most épp a zárójel után tesszük ki a végeredményt. Voltak napok, amikor az osztály hangereje meghaladta a pi értékét négyzetre emelve. Voltak feleletek, amelyek inkább kreatív irodalomra hasonlítottak, mint matematikára. De minden egyes pillanat, minden hibás számítás, minden nem tudom mögött ott volt valami. A fejlődés, a próbálkozás és legfőképpen a ti személyiségetek. Tanárként az volt a célom, hogy ne csak megtanítsam nektek, hogy 2 meg 2 annyi, mint 4, hanem azt is, hogy a türelem, az alázat és a munka mindig megtérül. Bármilyen egyenletet is ad nektek az élet. Kívánom, hogy bármerre vezet is az útatok, legyetek bátrak, új ismereteket integrálni, és ne felejtsétek el, ha néha hibás az eredmény, az is része a tanulásnak.
Büszke vagyok rátok, és a szívem egy része mindig veletek marad. Sok sikert tovább! Szeretettel a matek tanárnőtök. Köszönöm. Mulțumesc. Și acum începe premierea. La clasa 8-am am 3 elevi înscriși, 3 promovați, toți cu rezultate foarte bune. Se acordă elevei Mădăroș Ingrid premiul înscris cu media 9,56. Felicitări! Se acordă premiul mențiune elevului Varga Casian Dario cu media 8,61. Felicitări! Și tot premiul mențiune elevului Ötvös Beniamin Filip cu media 7,89. Felicitări! Vă doresc vacanță plăcută și succes la examen. Mulțumesc! Avem de asemenea un moment foarte important pentru elevi, pentru școala noastră și un moment care este tradiție nu doar la noi în școală, și anume predarea cheii. Înainte de predarea cheii, aș dori să spun 2-3 cuvinte pentru absolvenții noștri de clasa 8-a. Dragi absolvenți, vă doresc să aveți parte de un viitor strălucit, vă doresc să îndrăzniți să visați, vă doresc să luați deciziile pe care le veți lua alături de familiile voastre, de părinți, implicați în tot ceea ce veți face de aici mai departe. Să nu uitați niciodată că ați fost elevii școlii gimnaziale Chimie Murgu, să nu uitați niciodată că noi tot aici vom rămâne și așteptăm să ne vizitați și când veți avea de împărtășit cu noi bucurii și când veți avea de împărtășit cu noi momente mai puțin fericite. Aș dori și sunt convins că o să ne reprezentați cu succes mai departe la liceele pe care le veți urma. Vă doresc să aveți de aici mai departe un viitor strălucit, să aveți încredere în voi, să fiți corecți și să fiți cei mai buni, întotdeauna să visați să fiți cei mai buni. Mult succes! Și acum vom trece la un alt moment foarte important pentru noi, și aș dori să-i chem în față pe reprezentanții claselor a 7-a A, Simina Sergiu, îl rog să vină lângă mine, reprezentanta clasei a 7-a B, Țicu Crina, reprezentantul clasei a 7-a M, Moldvai Eric, reprezentantul clasei a 8-a A, de fapt avem 2 reprezentanți, rămâi aici. Bucur Georgiana și Darius Iorgovan, reprezentantul clasei a 8-a B, Boca George, și reprezentanta clasei a 8-a M, Madaraș Ingrid. Și pentru că elevii noștri s-au pregătit pentru acest moment important de predare a cheii, o să vă rog să mai avem răbdare, să le ascultăm fiecăruia dintre ei discursul pe care îl au. Sunt convins că sunt emoționați și sunt convins că totul va ieși bine. Dacă îi și încurajăm cu aplauze, le vor trece cu siguranță și emoțiile. Haideți să-i încurajăm! Kedves tanáraink, diáktársaink és kedves vendégeink! 9 évvel ezelőtt, amikor először jöttünk az évnyitóra, még nem gondoltuk, hogy ilyen hamar elrepül ez a 9 év. Micsoda szorongással, félelemmel indultunk, a tanítónéni szava, amely törvény volt, messze hangzóan sokáig kísér bennünket. Ez a hatás persze az évek során veszített erejéből, különösen most, a kamaszkorba érve.
Ezért kell köszönetet mondanom a magam és a társaim nevében a tanárainknak, a szüleinknek ezért a sok türelmért és segítő fáradozásért, amit értünk tettek. Nem csak a tanárokán, hanem az együtt átizgult versenyeken és a pályaválasztás időszakában, hiszen ők biztosan tudták, hogy minden szájrándítás és tisztelenség idővel megváltozik, és a sok szép, amiről beszéltünk, nekünk egyszer a tulajdonságaink közé fog tartozni. Arra kérem őket, hogy maradjanak meg emlékezetünkben a szép órák, a közös kirándulások, és ne a csíntevéseinkre emlékezzenek. Szinte hihetetlen, hogy ma a szólt utoljára csengő szó nekünk, hogy az új tanévet már egy másik épületben, más gyerekek közt, az ismeretlenben kezdjük. Eddig talán bele sem gondoltuk, hogy ez mit jelent, hiszen a gyermekkor a maga gondatlan boldogságával elhagytuk. Emlék lesz egy-egy helyes fiú-lány valamelyik osztályból, aki egy pillanatra összezavarta az egész világot, és oly könnyen feledtette kötelességünket, a tanulást. Búcsúzunk iskolatársainktól, elsősorban tőletek, hetedikesek, ti most, amikor átveszitek iskolán zászlóját, bizonyára arra gondoltak, hogy végre milyen jó, hiszen ti lesztek a nagyok. A nagyok, akikre mindenki felnéz, és higgyétek el, gyorsan elrepül. Reméljük, jó példa voltunk számotokra, és az együtt töltött élményeket ne felejtitek el. Utoljára szüleinkhez szólok, hogy nekik mennyi mindenért tartozunk köszönettel, az felsorolni lehetetlenség. Igyekezzünk szorgalmunkkal és a becsületes életünkkel meghálálni mindazt, amit értünk tettek, és tesznek ezután is. Ezt megígérjük, mi pedig indulunk megkeresni azt az utat, amelyet választottuk. Dragi absolvenți ai claselor a 8-a, ați ajuns la finalul unei perioade frumoase și importante din viața voastră. Ne-am uitat mereu la voi cu admirație pentru curajul cu care ați trecut prin provocări, pentru momentele în care ne-ați fost exemple și pentru prieteniile pe care le-ați lăsat în urmă pe holurile școlii. Știm că urmează o perioadă plină de emoții, alegeri și noi începuturi. Indiferent de drumul pe care îl veți urma, să păstrați în suflet amintirile frumoase din acești ani și clipele petrecute alături de profesori și colegi. Ne va fi dor de voi pe holurile școlii, de zâmbetele, de glumele și de momentele în care ați fost alături de noi. Dar știm că drumurile voastre merg acum mai departe, spre licee, visuri și realizări mari. Suntem prezenți la momentul predării cheii, succesului școlar, moment încălcat de multe emoții, dar și de angajamentul pentru noi, cei din clasa a 7-a, de a urma exemplele pozitive în anii ce urmează. Această cheie ne cere tuturor o mai mare responsabilitate pentru a învăța în felul nostru de a fi și de a ne comporta, în personalitatea noastră ca viitor tineri în devenire, care să știe ce vor să facă în viață, ce modele să urmeze, ca mai apoi și alții să le dorească. Vă dorim mult succes, curaj și încredere în tot ceea ce urmează. Lăsați-vă purtați de visuri, dar păstrați mereu modestia, bunătatea și prietenia care v-a unit în toți acești ani. Cu respect, emoție și admirație, elevii claselor a 7-a. Stimați profesori, dragi elevi, absolvenți ai clasei a 8-a, astăzi se încheie un capitol important din viața voastră. A fost un drum plin de provocări, emoții, prietenii și descoperiri. Fiecare pas v-a format așa cum sunteți azi, mai maturi, mai încrezători, pregătiți pentru ceea ce urmează. Liceul vă așteaptă cu noi oportunități, cu visuri mai mari și cu responsabilități mai grele. Dar să nu uitați niciodată de unde ați plecat, de colegii și profesorii care v-au fost alături și efortul pe care l-ați depus ca să ajungeți aici. Vă dorim mult succes mai departe, în liceu și în tot ceea ce vă propuneți să realizați. Sperăm să vă amintiți cu drag de anii petrecuți aici, de profesori, de colegi și de toate momentele frumoase din școala noastră. Felicităm pe această cale cadrele didactice care v-au fost alături în formarea voastră, precum și părinților care v-au susținut. Să dați un exemplu generațiilor viitoare.
Mult succes și rezultate care să vă facă mândri că sunteți elevii școlii gimnaziale Eftimie Murgu. Kedves ballagó 8-osok! 9 évet töltöttetek el ebben az iskolában. Eljött az idő, hogy tovább lépjetek, hogy más helyen próbáljatok szerencsét. Itt az ideje a búcsú. Búcsúztok tanáraitoktól, az iskola dolgozóitól, tőlünk, iskolatársaitoktól és a tartermektől. Búcsút vesztek a titkokkal teleírt iskolafaloktól is. 9 szép évet töltöttetek ezen falak között. 6 évesen még szorongva léptetek át az iskola küszöbét, valami új ismeretlen világba kerültetek. Tanítóitok sok-sok türelemmel vezettek be titeket a betűk és számok birodalmába. Talán vissza sem néztek most, amikor kiléptek. Ezen épület falainak kapuján, egyenesen a nagybetűs életbe. Irigyellek és féltelek titeket egyben, hiszen olyan kihívásokkal fogtok szembenézni, amiknek vagy meg tudtok felelni, vagy nem. Már nem fog titeket körülvenni szeretett iskolánk gondoskodása, féltő szeretete. Üres és csendes lesz az iskola nélkületek, de soha ne feledjétek, hogy általános iskola tanulói voltatok 9 éven át. Ezért emléketeket sokáig őrizni fogjuk. Szomorúan gondolunk arra, hogy véget szakadt az együtt eltöltött időnek. Többet már nem követünk el együtt diákcsínyeket, nem mesélhetünk egymásnak mulatságos, tanulságos történetet. Kívánjuk, hogy mindent, amit el szeretnétek érni, sikerüljön. Stimați profesori, dragi colegi și părinți, astăzi nu este doar o zi în care marcăm sfârșitul clasei a 8-a. Este o zi plină de emoție în care privim înapoi la tot ce am trăit și înainte către tot ce urmează să descoperim. Timp de 9 ani am fost împreună în această aventură în care domnii și doamnele profesoare nu au fost doar profesori pentru noi, ci familie, precum și colegii. Am avut alături colegi minunați cu care am format o adevărată echipă. Ne-am sprijinit, ne-am încurajat și am crescut împreună zi de zi. Poate drumurile noastre se vor despărți, dar amintirile vor rămâne. Vă doresc să mergeți mai departe, cu încredere, să vă urmați visurile, oricât de mari ar fi. Să nu renunțați, să nu vă îndoiți de voi și să păstrați în suflet tot ce a fost frumos aici. Vreau să vă mulțumesc fiecăruia dintre voi. Îi mulțumesc doamnei învățătoare pentru toată munca depusă în formarea noastră. Îi mulțumesc enorm doamnei diriginte că ne-a fost și profesoară și prietenă în același timp. A fost mereu acolo cu un sfat și ne-a ajutat să devenim oamenii care suntem azi. Le mulțumesc tuturor profesorilor pentru că, de asemenea, pe lângă toate lecțiile obișnuite, ne-au fost alături tot timpul și ne-au urmărit întreaga evoluție de-a lungul anilor. Totodată, le mulțumesc și domnilor directori pentru toată susținerea și încrederea acordată. Și nu în ultimul rând, le mulțumesc din suflet părinților. Ei sunt cei care ne-au ascultat, ne-au sprijinit și ne-au înțeles. Este greu să ne despărțim după atâția ani petrecuți împreună, dar astăzi nu este un sfârșit, ci un nou început. Vă urez mult succes în continuare și tot ce vă doriți să vi se îndeplinească. Dragi profesori, colegi și părinți, au trecut 9 ani de când am pășit pentru prima dată în această școală, cu ghiozdanul mai mare decât mine și cu o inimă plină de emoții. Nici nu știam atunci că începea unul dintre cele mai importante capitole din viața mea. Mi-e greu să cred cât de repede a trecut timpul. Parcă ieri învățam să scriem primele litere, tremurând de emoție la fiecare dictare. Am crescut aici, am râs în pauze, poate am și plâns la unele note, ne-am bucurat de reușite și ne-am sprijinit în eșecuri. Fiecare colț al acestei școli păstrează o amintire, un zâmbet, o ceartă sau o glumă spusă prea tare. A fost uneori greu, școala nu a fost mereu perfectă și poate că mai are nevoie de schimbări. Dar tocmai pentru că ne pasă, ne dorim o școală unde învățătura să se împletească cu bucuria de a fi copil. Un loc unde copiii vin cu drag, nu doar uneori cu gândul la catalog. Sper ca generațiile care urmează să găsească aici un spațiu mai deschis, mai viu, mai prietenos. Mulțumesc profesorilor pentru răbdarea lor tăcută și pentru că ne-au văzut nu doar ca pe niște elevi, ci și ca pe niște suflete în formare. Mulțumesc colegilor pentru toți anii în care am crescut împreună, succes în viață și îmi doresc ca dorințele voastre să se îndeplinească.
Încercați să fiți, pe lângă oameni de succes, și oameni de valoare. Mulțumesc părinților care ne-au fost mereu alături, indiferent de cât de tare ne-am îndepărtat. Nu știu dacă sunt pregătit pentru următorul pas, dar știu că amintirile de aici mă vor însoți mereu. Cu recunoștință, emoții și speranță, vă mulțumesc! Și pentru că următorul moment este unul special și pentru că vrem să participe toți elevii de clasele a 7-a și toți elevii de clasele a 8-a la predarea cheii, invit toate clasele de a 7-a, toate clasele de a 8-a aici, ca să facem predarea cheii către toți copiii. Aș dori să invităm și doamnele diriginte să fie lângă noi aici și aș dori să ridicăm toți, să facem un mare cerc și să ridicăm cu toții cheia. Să ridicăm cu toții cheia, să formăm un mare cerc, să întindem mâinile în aplauzele tuturor, bineînțeles. Și așa cum spune și melodia aceasta, într-adevăr, la școala noastră avem cei mai buni copii și aș dori să-i păstrăm în amintirea noastră pentru totdeauna. Haideți să aplaudăm, pentru că avem într-adevăr cei mai buni copii. Mai rămâneți la poze, puteți să mai rămâneți, să-i felicitați, clasele mai mici pot să rămână, să-i felicite pe absolvenții de clasa 8-a și vă urăm tuturor mult succes!